În sfârșit, am făcut-o și pe asta. Am ajuns în Australia. Suntem în Perth. Acum am avut un zbor de 4 ore din Bali. Stăm într-un Airbnb care ne-a tras atenție de cum l-am văzut pe site. Este un apartament mic făcut să pară mai mare. Este recondiționat în stil eco-friendly. Toate ce au făcut cei care l-au recondiționat, au scos tapetul, au scos tot și au pus plăci de lemn. Are un aer foarte rustic, deși este etajul 8 al unui bloc din Perth. Cumva au reușit să facă două chestii, să și separe dormitorul de sufragerie și să și pună un fel de uscător de rufe aici, în caz că ai nevoie să-mi uscuci rufele. Un alt motiv pentru care am ales cazarea asta e că avem mașină de spălat rufe. Nu poți să împachetezi rufe pentru 3 luni, ai nevoie de câteva cazări unde să poți să faci asta gratis. Bine, n-am reușit să facem gratis pentru că a trebuit să cumpărăm capsule, aparent n-au avut aici capsule. Oh well, close enough. Bun, hai să continuăm turul măreței noastre case. Avem sufragerie, avem televizor cu Netflix, putem să vedem parcul de la balcon și centrul orașului de la balcon. Un alt feature interesant al casei astea sunt prizele. Bun, în primul rând a trebuit să ne luăm adaptoare pentru că adaptorul de acasă, cel care teoretic trebuia să meargă și pentru Australia, nu merge, numai USB-ul merge la el. Așa că trebuie să spargem bani pe niște adaptoare. Desigur, arată complet diferit decât la noi. Prizele sunt din nou eco-friendly și pot fi oprite. Dacă vrei să încarci ceva, să faci ceva în priză, trebuie să pornești priza. Fiecare priză individual are on-off. Și poți să pui și ceva USB. Poți să încarci și prin USB chestii de aici. Am lăsat mașina să-și facă treaba în timp ce noi am ieșit să explorăm orașul. Astăzi mergem la plajă, la Cotslow Beach și nu avem alte planuri, o să lănevim pe acolo. Plaja Cotslow se află la 30 de minute de centrul Perthului. Fiind început de primăvară în Australia, afară erau cam 18 grade, iar apa avea maxim 15 grade, așa că nu ne-am încumetat să ne aruncăm în ea. În schimb, am studiat cum se relaxează australienii și câinilor la plajă. Încă o zi în Perth, nici nu mai știu a câta e, marți. Azi am mers până într-un orășel aproape de Perth, se cheamă Guildford și e una din primele așezări care au fost făcute aici de britanici. În mare parte a fost făcută de pușcăriași, bine, toată Australia a fost făcută de pușcăriași. Care a fost treaba? Au venit pe la începutul secolului XIX, englezii cu bani și și-au dat seama că e prea mult de lucru aici. Au început să se bată cu triburile, long story short, i-au convins pe aia din Anglia, din Imperiul Britanic, să le ducă aici pușcăriașii. Și o să vizităm închisoarea pușcăriașilor, bine, mult mai relaxat decât o închisoare așa cum o știm noi, și alte câteva căsuțe, cottage-uri care au rămas din secolul XIX. 1841. So this is how we started with one, and then we added on. So this mainly was for people for misbehaving. Prisoners were not very bad prisoners. They were like stealing grapes, maybe stealing something small, right? But still they were put in this little jail
or maybe they drank too much and they misbehaved. În continuare, am văzut cam ce unelte erau obligați pușcăriașii să facă. Parcă ajunseserăm într-o casă românească fix de după Revoluție. Apoi am văzut un istoric al telefonelor instalate aici în pușcărie. Desigur, Silvia nu s-a putut abține să exerseze codul Morse. Iar mai apoi am vizitat căsuța unui fost pușcăriaș care s-a stabilit definitiv în Perth și și-a întemeiat o familie aici. So close to the jail. This cottage wasn't here, it was across the street. Situație des întâlnită, care de altfel a dus la creșterea populației orașului. And that is like to make your tea or whatever, and inside they put coal, Yeah, and they warm the irons. Yeah. Următoarea zi avea să fie plină, așa că am pus punct aici vizitei și ne-am întors la cazare. Rottnest Island, una din puținele locuri, dacă nu singurul, în care se găsesc niște animăluțe foarte drăguțe și micuțe, coca. Vrem să admirăm aceste minunate animale în mediul lor natural și să ne dăm cu bicicleta în jurul insulei și dacă se poate și să le mângâiem un pic. Să luăm acasă? Da. Nu. Da. O să mergem cu un ferry, suntem la Fremantle și o să luăm un ferry de jumătate de oră. Ajungi pe insulă, am închiriat biciclete și am pornit la drum. Suntem pe Rottnest Island, la primul popas. Am închiriat biciclete și am ajuns cu greu aici. Sunt destul de multe dealuri la care nu m-aș fi așteptat neapărat. Aici suntem la Henrietta Rocks. Se vede acolo în zare, Farul, unde o să vedem mulți foca! După ce am dat și peste o pasăre de pradă, ne-am continuat traseul. E foarte fain aici. Am ajuns la plaja de la Salmon Bay. Nu e multă lume. Plaja are 1,5 km. Lumea are curaj să se bage în apă. Noi nu. Noi nu. Sincer, nici măcar cu picioarele. Soarele, deși cum am vreo 19 grade, arde foarte tare. Stau cu geaca pe mine, dar și mor de cald. Hai, un ultim efort până la far. Și coaca. Ce am aflat despre coca este că mămicile, când au un puiuț și sunt urmărite de cineva rău, aoleu, vin încă doi. Când au un puiuț și cineva le urmărește, aruncă puiuțul în ideea că ăsta o să facă gălăgie și ele vor scăpa. Deci, pe cât sunt de drăguțe, pe atâta sunt de mărșave. Mai vrei? Da. Uite, are și puiuț acolo, vezi? Turn forever hand in hand. Take it all and all your stride. It is taking falling down. La ce
Cine Rottnest. Insula a fost descoperită prin secolul XVII de un explorator olandez. Și a văzut foarte mulți foca pe aici și a spus: bă, ăștia arată ca niște șobolani. Și acolo se zic Ratnest, insula șobolanilor. Am biciclit vreo 4 ore pe insulă. Ne-am făcut niște prieteni. Cert e că și dacă n-ar fi coaca pe insula asta, tot ai avea ce să faci. Ai putea să faci o grămadă de tururi cu bicicleta pe insulă. Și ar merita. Pe noi ne-a costat biletul, l-am luat cu reducere, am cumpărat online și în timpul săptămânii. Și a costat $50 australieni de om, adică vreo 35 de euro de om. Dus întors, feribot și bilet de acces pe insulă. Am părăsit Rottnest Island și Perth convinși să ne întoarcem cândva aici. Până atunci vă lăsăm cu niște timelapse-uri de pe bicicletă. În episodul următor din Far From Home. Improvizăm un club în baie, dăm peste niște hamsteri uriași, ne ridicăm glicemia.